Bă, ia vino aici, mă. Bă, opre-le, ia. Pișcă-le în față. Pișcă-le. Bă, opre-le acolo, mă. Bă, du-te de înapoi. Du-te de acolo. Du-te de. Ce fugă. Hop, hop, hop. Bă, dă-te acolo jos. Cartuș. Dă-te acolo jos. Dă-te jos. Dă-te la ea. Ce da? Ce da acolo jos? Du-te, mă. Bă, du-te, mă. Dă-te rot. Dă-te rot. Ho! Cuști-mă! Cuști-mă! Bă, cuști! Bă, cuști-mă! Bra! Țelușa! Pișcă bună! Vorbe! Cuști-mă! Ei, hop, hop, hop! Vorbe! Bravo! Dis-moi.